Bine v-am găsit, stimați telespectatorilor, în nouă ediție emisiunii Punctul TI. În ediția de astăzi m-am hotărât să aduc în fața dumneavoastră un mod nou de administrație, mai exact un mod nou de administrație pentru Consiliul Județean Brașov. Despre ce se întâmplă în județul Brașov și cum ar putea fi eficientizată activitatea de la Consiliul Județean Brașov, vom discuta astăzi alături de domnul Irineu Darău, în prezent senator și președinte USR Brașov, dar candidat al Alianței Dreapta Unită la președinția Consiliului Județean, căruia îi mulțumesc pentru că mi-a acceptat invitația. Mulțumesc și eu pentru invitație, bine v-am găsit și mă bucur să am această oportunitate. Domnule Darău, aș propune să începem discuția, pentru că sunt foarte, foarte multe teme pe care mi le-am notat aici și aș dori să plec de la o chestiune legată de viziune. Care este viziunea dumneavoastră cu privire la cel mai eficient mod în care se poate face administrație și în special aici la Brașov? Mă bucur că începeți de la viziune, fiindcă foarte puțini oameni politici încep de la viziune. Să știți că, în primul rând, orice viziune are un obiectiv. Ceea ce știu eu că merităm cu toții cei din județul Brașov și că nu e o utopie, deci că se și poate, este să avem un județ echilibrat dezvoltat. Eu am crescut în țara Făgărașului și chiar dacă am călătorit și în țară și în lume și peste tot în județul Brașov, mai ales ca politician, țin foarte mult la acest lucru. Țara Făgărașului, nordul județului și alte câteva comunități au fost uitate, au fost lăsate la urmă. Așa cum Uniunea Europeană recuperează decalaje, ajută să recuperăm decalaje în anumite zone ale Europei, sunt convins că într-un județ care se vrea dezvoltat, cu adevărat, trebuie recuperate decalaje. Și din păcate, județul Brașov este la coada clasamentelor privind abandonul școlar, de exemplu. Județul Brașov are sărăcie extremă, județul Brașov are multe drumuri neasfaltate, deși în alte județe deja nu mai sunt. Județul Brașov are locuri întregi, pungi întregi de sărăcie și de lipsă de locuri de muncă. Ori acest lucru trebuie să fie o preocupare de sus până jos. Alt lucru pe care mi-l doresc foarte mult și asta e mai degrabă pe termen mediu-lung, județul Brașov trebuie să devină un pol regional și național. Mie îmi place să spun un județ magnet, dar aș spune chiar mai mult, împreună cu Sibiul. Știți că între județele noastre, din păcate, e foarte multă concurență. Eu cred că ar trebui să fie foarte, foarte multă colaborare. Poate sunt și subiectiv sau în fine mă ajută istoria zonei noastre, pentru că țara Făgărașului e și de o parte și de alta. Dar sunt convins că județele Brașov și Sibiu, cu autostradă care se lege două orașe mari la o oră, împreună pot să joace, cum zic eu, în Liga Mare. Nu suntem în Liga Mare, nici în Sibiu, nici în Brașov. Liga Mare însemnând Cluj, Timișoara, București, Iași. Și sunt convins că putem fi, chiar apropo de magnet, un pol care să atragă extraordinar de mult business și mulți oameni, încă o dată, dacă exploatăm la maxim toată această zonă, bineînțeles, nu doar în orașele mari, ci în tot ce înseamnă zone metropolitane și în tot ce înseamnă cei 100 de kilometri aproximativ între aceste două zone metropolitane. Deci asta e obiectivul. Acum să știți, chiar am adus asta pentru că e proaspăt, am un program politic complet pe care sunt convins niciun om politic din Brașov de la nivel județean nu l-are. Este unul integrat pentru dezvoltarea județului Brașov, nu doar legat de CJ, deci abordez și teme mari care mai depind de guvern, de fonduri europene, de regiune sau de administrațiile locale. Țin foarte mult să o spun, pentru că așa se face un program. Am o piramidă a nevoilor, am toate domeniile acoperite, inclusiv integrarea europeană. De ce spun acest lucru? În momentul în care am conceput alături de experți și colegi lucrul acesta, mi-am spus pe fiecare domeniu ce avem de și de demonstrat și de arătat apropo de viziune. Rezultate, și chiar dacă am avut puține funcții publice, avem rezultate pe fiecare domeniu, obiective, cam ce v-am spus înainte, dar pe fiecare domeniu, direcții pe termen lung și priorități imediate. Dacă vreți în mandate, da, priorități imediate, cu ce te apuci de treabă, direcții pe termen lung să știi încotro o iei, obiective să știi unde ajungi. Și rezultatele, bineînțeles, sunt un portofoliu de la care pleci. Dar așa cred că ar trebui făcut o viziune, nu e o vorbă, știți, aș putea să vă zic o frază și să spun că aici vor curge laptele și mierea, așa cum ne promit PSD și PNL de 35 de ani și uneori nu curge nici măcar apă. Am înțeles. Pentru că tot ați adus în discuție și decalajul dintre zona metropolitană și țara Făgărașului, din punctul dumneavoastră de vedere, care ar fi direcția de acțiune pentru a reduce acest decalaj? Pentru că sunt mai mulți factori, de la cei politici până la cei socioeconomici, care diferențiază cele două zone și parcă sunt două țări diferite în același județ. Da, voi spune scurt câteva lucruri. În primul rând, și asta e valabil pentru orice zonă, chiar și pentru unele cartiere din unele orașe, de exemplu
codele sau să cele. Trebuie asigurate nevoile de bază ale oamenilor și nevoile de bază pentru posibili investitori. Deci, tot ce înseamnă drumuri, utilități publice de bază. Avem comune în acest județ fără canalizare, fără apă curentă, dacă vă vine să credeți, fără căldură. Sunt comune în acest județ sau sate în acest județ care au doar curent, energie electrică. Atât. Apoi, accesul la educație și la sănătate de calitate. Mai avem foarte mult de lucru în țara Făgărașului pentru aceste obiective. De ce spun asta? Cine să vină să stea pe termen lung sau să nu plece sau eventual să-și instaleze un business dacă nu ai aceste lucruri asigurate? Țara Făgărașului mai suferă de ceva, de lipsă de conectivitate prin transport de calitate. Atât între comunitățile din țara Făgărașului, dar și către, acum zic, de tot de orașele mari, Brașov și Sibiu, și cei din țara Făgărașului fac uneori navetă foarte grea și foarte lungă, pierzând 2-3 ore pe zi dus întors din timpul familiilor lor pentru locurile de muncă. Dar încă o dată, dacă nu asigurăm această bază de care am spus, e aproape imposibil să fie create acele locuri de muncă. Un alt lucru care mai trebuie, și aici Consiliul Județean poate avea un rol, mai ales să spun de lider, de facilitator, administrațiile locale trebuie puse împreună și trebuie să aibă moduri superioare de cooperare și de organizare. Noi avem aici, în jurul Brașovului, zona metropolitană, dar în țara Făgărașului, într-adevăr, a luat naștere un ITI, care e cumva în fază incipientă, dar uitați-ați, putem avea consorții, avem ADI-uri, dar în general, cel puțin pe țara Făgărașului, nu fac mare lucru, să știți. Acum pot fi puse foarte multe resurse împreună. Nu e normal ca multe comunități din țara Făgărașului să depindă de urbanismul de la Consiliul Județean. Trebuie să-și pună resursele patru comunități, să-și angajeze un urbanist de foarte bună calitate și să aibă un plan pe termen lung. Nu avem aproape nicăieri în acest județ puguri, ce să mai zic, că în afară de trei comune în total și una parțial, în comune din județul Brașov nu au intabulările făcute. Lumea nu știe pe ce terenul stă, care sunt ale lor, și atunci automat orice investitor la fel are probleme până când își rezolvă situația. Deci acestea sunt, încă o dată, din punctul meu de vedere, lucruri foarte de bază, fără de care, nu știu, degeaba vorbim de secolul 21 și de, să spun, comune sau zone pe stil de dezvoltare occidentală. O să ajungem și la partea de... Am acoperit mai multe, dar vă spun, asta mă doare personal, pentru că știu că în țara Făgărașului, în ciuda potențialului, nu suntem unde merităm și mi-e și mai milă de nordul județului, unde au fost asigurate și mai puține lucruri decât în țara Făgărașului. O să ajungem și la partea de intabulări, pentru că și acolo aș avea câteva întrebări. În ceea ce privește aceste nevoi de bază de care discutați dumneavoastră, cum apreciați gradul de absorpție al fondurilor, fie că vorbim de programe naționale, guvernamentale, fie că vorbim de fonduri europene pentru a remedia din aceste probleme? Din câte știu eu, s-au mai făcut pe aici, pe acolo, chiar sporadic, aș putea spune, câteva astfel de inițiative. Dar sunt sau nu suficiente? Nu sunt suficiente. În primul rând, la Consiliul Județean nu se atrag suficient de multe fonduri europene. Apoi sunt multe administrații care nu reușesc să o facă mai deloc. Și aceste fonduri europene ar putea să fie atrase prin cooperare. Știți, cumva, și nici măcar n-aș arăta cu degetul către fiecare, sunt uneori comunități mici, primari, poate nu atât de bine calificați profesional, care în ciuda intențiilor nu reușesc să conceapă și să ducă proiectele până la capăt. Aici cred iarăși că un Consiliu Județean, zona metropolitană și alte forme de organizare ar putea să vină cu expertiza necesară pentru a putea atrage fondurile europene și pentru a urmări după aceea implementarea. Mai avem un handicap aici în toată țara privind lipsa regionalizării, știți? Suntem o țară încă neregionalizată și cu localități foarte mici, cu primării care nu au capacitatea uneori să implementeze aceste fonduri. Deci sunt probleme structurale. Ceea ce îmi pare rău acum este că s-au ratat niște oportunități foarte, foarte mari din PNRR. Și la nivelul județului Brașov, faptul că s-a scos construirea spitalului de pneumo din PNRR, din punctul nostru de vedere, ilegal, și facem demersuri în acest sens, este foarte, foarte grav. Deci am ratat pe niște capitole mari bani care, bine, veneau degeaba cu proiecte serioase, dar nu, pe care nu i-am fi rambursat.
Am înțeles. Pe partea de intabulări. Eu, din câte mi-aduc aminte, în urmă cu vreo 3-4 ani au fost cel puțin la nivelul județului o serie de unități administrative care au demarat acest proces de inventariere, să-i spunem așa, tuturor terenurilor din localitățile respective. Ce cunoașteți? Au ajuns la final aceste proiecte sau au rămas blocate? Deci v-am zis, astăzi e exact cum am spus situația. Noi avem în județul Brașov 48 de comune și doar 3 au partea aceasta rezolvată complet și una rezolvată parțial. Într-adevăr, au demarat foarte multe proiecte, sunt fonduri și guvernamentale și europene. Multe s-au împotmolit sau s-au prelungit. Eu știu, de exemplu, foarte bine situația din comuna Ucea, comuna în care am crescut, unde după, cred că undeva la 3 ani de muncă aparent din partea unei firme, firma și-a luat bagajele, a plecat cu tot cu actele și acum abia reîncepe o nouă firmă să măsoare terenurile, ca să vă dați seama. Deci cumva e tot o chestiune de management și apropo de viziune. Eu cred că mulți primari nu conștientizează că acesta este un lucru, să nu spun pe primul loc în priorități, dar pe primele 3 locuri clar este între prioritățile din orice localitate care nu are rezolvată problema. Și eu cred că mulți nu văd această mare prioritate și, mai zis, și autoritățile superioare n-au reușit să-i pună la masă și cumva să-i oblige să facă niște lucruri. Mai spun aici un lucru apropo de administrația altfel. Știți cu ce nu sunt eu de acord? Nu sunt de acord cu darea fondurilor pe criterii politice, dar nu numai atât. Nu sunt de acord cu darea fondurilor fără condiții. Consiliul Județean, dar și alte instituții, chiar și guvernul, dau fonduri către administrații. Dar ar trebui, așa cum noi, USR-ul, am pus în PNRR niște jaloane, să li se pună niște jaloane. Și apropo de viziune integrată, când la nivel județean, nu mai zic de cel regional sau național, dar la nivel județean există o viziune integrată, e simplu. Îi chem pe toți, indiferent de partide, și le spui. În județul Brașov sunt importante intabulările, educația, utilitățile de bază. Până când le terminăm pe ăstea, n-avem ce discuta. Și atunci tu ai transparența, să spun, da? Să ai un website la primărie. În primul an vrei fonduri, nicio diferență pe criterii politice, dar uite, în anul ăsta, cum necum și cu ajutorul nostru de la județ, îndeplinește 2, 3, 5 jaloane și ai fondurile. Aici e o chestiune de performanță, pentru că, repet, ce am constatat eu, fiind senator și interacționând cu multe primării și cu mulți primari din toate partidele, oamenii nu sunt rău intenționați în cele mai multe dintre cazuri. Mai sunt unii care, în fine, încearcă să se îmbogățească de prin scurta trecere prin niște funcții, dar mulți vor să facă și pentru comunitate. Doar că trebuie să și poată, să și știe cum și să aibă o direcție. Și eu cred că direcția asta trebuie de la județ. Deci, încă o dată, o administrație vizionară și cu leadership de la județ ar trebui să-i oblige să implementeze aceste lucruri până la capăt și repede. Bun, mergem mai departe. Pe partea de infrastructură, de-a lungul timpului și, bineînțeles, de-a lungul campaniilor electorale au fost tot aduse în discuție situația drumurilor județene. Pot acum, gândindu-mă rapid, la DG131B și cele adiacente, s-au făcut asfaltări, reparații, plombări, etc., etc., dar în continuare există o serie de drumuri care ies prin plan. Ce se poate face? Aici o să fiu foarte sincer. În primul rând, nu sunt specialist tehnic și pe drumuri. Știu foarte bine situația din țara Făgărașului pentru că circul foarte mult pe acele drumuri. Dar aici mă bazez pe expertiza unui coleg, Zoltan Zenăr, este vicepreședintele actual din Consiliul Județean, un coleg care doar din iunie anul trecut, la finalul lunii, deci suntem la mai puțin de un an, 11 luni, a preluat această responsabilitate pe drumuri. Și am observat niște lucruri, fiindcă l-am întrebat multe lucruri și veneau dinspre comunități probleme. Da? Imediat ce a ajuns, văzând lumea că e mai deschis, au venit probleme. Inclusiv de la colegii noștri care spuneau, n-am drumul ăla, comunitatea reclamă. Au fost drumuri foarte importante, care nici măcar, dar nerenovate sau cu situații grave, care nici măcar nu aveau un proiect pregătit. Și știți cum e în administrația publică. Un proiect de genul ăsta începe cu un studiu de fezabilitate, cu niște măsurători, cu niște firme care să definească ce trebuie făcut. Ori asta înseamnă întârzieri de ani de zile. Nu a găsit neapărat o bună prioritizare a problemelor care sunt în județ. Deci acest lucru trebuie, el a făcut-o, să știți. A început să cartografieze, să ia toate drumurile cu probleme, toate reclamațiile pe care le are și apoi cu bugetul pe care le are să încerce să dimensioneze. 3.
erau niște firme și în special o firmă cu care s-a și reziliat contractul, care nu făcea treabă cum trebuie și a reușit să facă lucrul ăsta. 4. Face recepțiile până la capăt și se duce personal să constate calitatea drumurilor. Și 5. Foarte important, poate cel mai important lucru și pentru primării valabil, își dorește să nu se mai piardă atâția bani ca printr-un ciur, ca printr-o sită, pentru reparații. De aceea el gândește proiecte pentru drumuri cap-coadă. Da? Avem drumuri în acest județ, el le numește asfaltări electorale, da? Care nu au nicio bază, s-a pus niște asfalt de câteva ori și atunci apar gropi tot timpul. El vrea să refacă fundațiile. Deci asta e singura soluție, știți? Construire sau reconstruire temeinică de drumuri, fiindcă altfel, de fapt, se scurg banii noștri cetățenilor, ai brașovenilor, printr-o sită către cei care aparent repară. Mergem și mai departe. Tot pe partea de infrastructură de transport, să-i spunem așa, situația de la aeroportul din Brașov, nu? De la începutul anului tot au fost... Da, sunt foarte multe probleme, dar să știți, eu niciodată n-am politizat subiectul, aici chiar l-am luat tehnic. E o problemă și aici, în mod direct, nu-l înțeleg pe contracandidatul meu, pe vechiul președinte Adrian Veștea și actual ministru. De ce? Dânsul a tăiat o panglică, haide să zicem că a făcut jumătate din drum și nu îi se datorează doar lui și a durat vreo 20 de ani și cu foarte mulți bani, dar după panglică e și mai greu. Operaționalizarea aeroportului și atunci a plecat. Aici e și o problemă națională, să știți. Eu, în calitate de senator, pentru că știu că se pierd foarte mulți bani și brașovenii sunt nedreptățiți. Suntem singurul aeroport care plătește niște taxe către Romața, încă o dată nimeni nu le mai plătește. Și am depus amendamente la bugetul național pentru 2023 și pentru 2024 pentru a ne acoperi, dacă vreți, această gaură direct din bugetul național către Romața, pentru că nu se poate subvenționa aeroportul, pentru că altele sunt favorizate. Deci aici odată trebuie reglat, nu e corect ca singurul aeroport nou să fie dezavantajat. 2. Lumea trebuie să înțeleagă, câtă vreme aeroportul Brașov va fi singurul aeroport din țară cu tur virtual, e ca și cum ar avea turn fizic. Corect. Atât de mulți oameni asociați care nu pot gestiona alte aeroporturi. Am fost în Norvegia, voi comunica în zilele următoare, voi mai merge o dată să văd cu ochii mei un loc, cel mai mare din lume, din care se coordonează 15 aeroporturi și vor fi peste 20. Coordonează de pe aceleași ecrane, uneori aceeași echipă, două aeroporturi. Vor să facă 3 aeroporturi. Și am întrebat, păi ce aeroporturi? Că e greu, nu? Zice, aeroporturi mici. Ce înseamnă aeroport mic? Un zbor pe oră. Vă dați seama că în țara noastră aproape toate aeroporturile sunt mici? Deci aproape toate aeroporturile din România ar trebui să treacă pe turnuri virtuale, să fie obligată Romața, obligat Ministerul Transportului să facă aceste lucruri. Noi urmărim pentru că în toamnă o să facă planul multianual. Și 3, poate cel mai important, Consiliul de Administrație al aeroportului. Acolo trebuie profesioniști. Noi am fost singurul partid sau singura forță în general care și-a asumat atunci când a demarat acum câteva săptămâni concursul să facem publicitate în toată țara, să știți, pentru ca oameni de business, oameni cu experiență adevărată în aeronautică să vină și să candideze pentru CEA-ul aeroportului. Pentru că eu nu mai vreau un CEA, nici oameni incompatibili, nici oameni care sunt prin conducerile PNL de pe la sectoarele Bucureștiului, nici oameni care au un conflict de interese cu Romața, fiindcă ei sau rude lucrează acolo. Aeroportul Brașov este un business care, vă spun foarte sincer, și dacă voi ajunge președintele Consiliului Județean, va fi una dintre cele mai mari provocări, e foarte, foarte greu de adus la profit. Uitați-vă pe câte aeroporturi din țară sunt la profit, aproape niciunul. Deci este o muncă de ani de zile, o muncă foarte realistă, care trebuie făcută pentru că altfel e și acolo o sită prin care se pierd bani. Enorm de mulți bani care ar putea fi duși către altceva, sunt duși către aeroport și e grav pentru că încă din iulie sau august, Consiliul Județean Brașov, iarăși puțină lume știe, este la gradul maxim de îndatorare, maxim legal. Deci asta înseamnă că nu mai avem loc de multe găuri. Bun, mai avem aproape 3 minute din această emisiune, dar aș mai avea două întrebări și o să vă rog un răspuns scurt. Mai scurt. Pentru mediul de business, pentru că și toată viața asta administrativă se bazează și pe mediul de business, ce aveți de gând pentru a încuraja dezvoltarea mediului de business? V-am dat jumătate de răspuns. Infrastructura de bază, foarte, foarte importantă, cu tot ceea ce înseamnă mai ales transport facil. 2. Trebuie să fim capabili ca oameni politici, când ajungem în poziții de lideri, să oferim facilități și să relaționăm permanent cu mediul de business. Și aici eu am și niște lucruri foarte concrete. Ca să relaționez cu mediul de business trebuie să ai experiență în business, eu am, alții nu știu.
trebuie să vorbești limbi străine, eu vorbesc, alții nu știu, de fapt știu, și trei, trebuie să fii credibil, trebuie să poți avea niște conversații pragmatice, practice, de nivel înalt, fiindcă eu tot spun, ne dorim cu toții business, locuri de muncă, investitori, dar nimeni nu vine pentru că îi rugăm sau îi obligăm. Oamenii își fac niște calcule. Și își fac niște calcule comparându-ne cu alte locuri din această țară, ca să nu zic din această lume, în care ar putea face profit. Și a doua, ultima de fapt întrebare, pe partea de asistență socială, ce vă propuneți? Aici Consiliul Județean are un rol fundamental pentru că are DGASPC-ul sub el. Sunt mari probleme la DGASPC sau generate de DGASPC. E vorba de problema persoanelor cu dizabilități, problema caselor pentru persoane în vârstă, problema copiilor instituționalizați și problema DAS-urilor, direcțiilor de asistență socială din primării, care cel puțin la multe comune înseamnă cam o persoană care se chinuie cu o grămadă de lucruri și în general se rezumă la a da ajutoare sociale, nu la a ajuta oamenii să iasă din această situație soluții. Și să facă lucruri preventive. Deci, da. Iarăși, eu cred că, de fapt, DGASPC-ul, dincolo de planul județene, ar trebui să faciliteze, să fie un lider pentru toate DAS-urile care nu pot, mai mult, bineînțeles, să atragă fonduri, la fel să pună resurse împreună, dar cred că, deși multă lume ignoră, poate nici nu știe că CJ-ul are în atribuții treaba asta, este... Uitați, aș spune, în județul Brașov, poate tot una dintre primele trei priorități, fiindcă avem încă zone întregi de sărăcie extremă și de oameni care nu au acces la serviciile sociale de bază. Eu am făcut-o și în Parlament de mai multe ori, prin propuneri, dar și prin inițiative legislative, spun așa, oamenii trebuie să aibă acces la un pachet minim integrat de servicii. Nu o să fim, ne mai ia câteva zeci de ani ca să fim ca în Occident, dar trebuie să avem în proximitate, aproape de om, pe cineva în carne și oase care să ia contact cu el și să știe dacă are o problemă medicală, de educație, de transport, financiară și așa mai departe. Pentru socială, pentru că violență, Doamne ferește, în familie, consum de substanțe. Deci, din păcate, astăzi, statul român, conducerea județeană și multe primării aleg pur și simplu să-și întoarcă ochii în altă parte. Ori cred că asta nu e o opțiune. Din păcate am ajuns la final. Aș dori să vă mulțumesc pentru că mi-ați acceptat invitația și vă doresc mult succes în continuare. Mulțumesc și eu.